Seria Oglinzile dintre noi, episodul 1, Oglinda celuilalt. Cum relațiile ne arată cine suntem. Celălalt nu e doar celălalt. Uneori e și ceea ce nu ai avut curaj să vezi în tine. Ne dorim relații care să ne aducă iubire, siguranță, alinare. Priviri care să ne spună că suntem văzuți, acceptați, aleși. Cuvinte care să ne îmbrace rănile și să le vindece. Dar adevărul e că relațiile nu sunt întotdeauna ceea ce sperăm să fie. Adesea ele devin locul în care doare cel mai tare, pentru că tocmai acolo, în spațiul cel mai intim dintre doi oameni, este la lumină ceea ce a fost rănit, respins, ascuns. Relațiile sunt oglinzi, uneori blânde, alteori tăioase, nu pentru că celălalt vrea să rănească, ci pentru că fiecare dintre noi vine cu povestea sa, cu rănile nevindecate, cu așteptările mute, cu dorința de a fi văzut exact acolo unde altădată nu a fost. Gândește-te la momentele în care te-ai simțit cel mai rănit într-o relație. Când ai simțit că nu ești ascultat, când ai simțit că nu ești ales, când ai simțit că nu contezi. Ce parte din tine se activează atunci? Care e povestea care se reactivează? E frica de a fi respins? E teama că dacă nu faci ce trebuie, vei fi abandonat? E convingerea că dacă arăți prea mult din tine, vei fi respins? Relațiile scot la suprafață ceea ce ai învățat când erai prea mic să alegi altceva. Poate ai învățat că iubirea trebuie câștigată. Poate ai învățat că trebuie să te micșorezi ca să fii păstrat. Poate ai învățat că dacă spui adevărul tău, vei rămâne singur. Așa că ai început să taci, să spui da când era nu, să zâmbești când în tine era plâns, să devii ceea ce credeai că se așteaptă de la tine. Și apoi vine relația. Și fără să vrei, proiectezi asupra celuilalt acea nevoie nerostită. Vreau să mă alegi, vreau să mă vezi, vreau să rămâi cu mine chiar și atunci când sunt greu de iubit. Dar celălalt are propria lui poveste, propriile lui oglinzi și poate, în dorința de a-și proteja propriile răni, nu îți poate oferi ceea ce ceri. Și atunci doare. Nu doar pentru că nu îți oferă, ci pentru că îți amintește cât de mult ai avut nevoie de asta cândva. Relațiile nu sunt despre a găsi pe cineva care să umple lipsurile din tine, sunt despre a-ți da voie să vezi unde încă aștepți să fii completată din afară și despre a începe să te întâlnești cu acea nevoie din tine, nu ca să o judeci, ci ca să o îmbrățișezi. Exemplu simplu, dar cât se poate de clar. Cineva întârzie la întâlnire. Poate pentru el nu e mare lucru, dar în tine îți trezește furia sau frică, pentru că în povestea ta, întârzierea nu e doar întârziere, e un mesaj, nu sunt important. E rana copilului care aștepta și nu venea nimeni. În acel moment nu reacționezi la ce face celălalt. Reacționezi la rana din tine care nu a fost văzută, susținută, ascultată. Asta face oglinda. Îți arată nu cine e celălalt, îți arată ce parte din tine încă cere iubire, validare, acceptare. Nu ca să te învinovățești, ci ca să începi să te vezi și din vedere să înceapă vindecarea. Întrebări de reflexie. Unde reacționezi mai mult decât cere situația? Ce poveste îmi reactivează celălalt? Unde încă aștept ca altcineva să-mi dovedească că sunt demn de iubire? Pot să rămân cu mine în aceste momente fără să cer altcuiva să-mi vindece rana? Relațiile devin astfel un drum înapoi spre sine. Nu pentru a cere celuilalt să ne salveze, ci pentru a înțelege că avem nevoie de să ținem, să vedem, să iubim în noi. Pentru că atunci când mă pot vedea eu, când îmi pot ține propriile răni cu blândețe, încetez să mai cer altcuiva să-mi repare bucățile lipsă și încet, încet, încep să vin acasă, la mine.